În fiecare dimineață, la ora 5, pe mine mă borfăie foarte tare la pânce. Eu nu mai pot dormi și ies la plimbare să-mi curăț gândurile. Mă gândesc la macarale, mă gândesc la balcoane, mă gândesc la cum e să mergi pe carosabil ca un debil și să nu te zbivească nicio mașină. Țicnit la cap, mergi pe trotuare, ninormalul! Ei, dar cum? Cu tuflișoara neagră, unsă cu gutalină, nu te zbivește nimic din drumul vieții. Iar cel mai important pentru un bărbat, și asta se știe, e ceea ce bate în pieptul lui, adică inima. Dragi prieteni, eu mă numesc Ion Ceban și sunt unica persoană care poate merge lângă un maxi-taxi și să nu devin lepioșcă. Dacă și tu îți dorești asemenea superputeri, sună acum la numărul de pe ecran 123 Ion 456 Ceban. Chișinău nu este pentru lepioșcă. Chișinău este pentru oameni.